Telefoanele scos! Така, след малко приключение с ръчната спрячка. Вече имаме ръчна спрячка и вече мога да да видим. Това е много яко, много яко. Хайде. Тук сме на моста. Мама ви поста. Колко красив университет. Някой гледал Барби. 2 свичера, 2 якета и шапка, 5 неща. Главата ми в момента ще експлодира, обаче мисля, че пак е леко студеничко. Не е много студено, леко студено. Тук, там, хайде продължаваме. Опси. Макар като те се будят опаро, да вин. Tot ce se întâmplă aici e din vina ta, ca să știi. A mea? Da, da, ta, super. A suferit cineva din dragoste vreodată aici? În afară de noi. Acolo în spate mănâncă chiurcă școala, cum să sufere Rașid, ești nebun? Stai un pic, vă mai întreb o dată. În afară de tine, domnișoară, te văd lăcrimesc, iartă-mă. A suferit cineva din dragoste odată aici? Măcar o dată în viața asta. Dar nu din vina mea, din vina ta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, La mulți ani, fraților! Vă iubesc! Bine, Capitan, te iubesc! Te iubesc! La mulți ani, la mulți ani! La mulți ani, Tom! La mulți ani, Craiova! La mulți ani, oameni de pretutindeni! Mulțumim frumos, distracție plăcută în continuare! Ați fost minunați! Vă rog să-mi cumpărați o mână nouă! Mersi, vere!
Nu-ți